Hai. Victor! Mai scutură, mă, că ai apă pe cort. Mersi, super, mă bucur. Mai scutură un pic, că... Oh, plouă! În spate ai, înspre cortul celorlalți. Iată cum sunt picăturile. Arată-ți fața un pic. Ești ca o balenă care... Știi cum fac balenele, că scuipă așa o coloană de apă, la fel ești și tu. Ia uite-te un pic la noi. Uite-te un pic la noi. Hai, mă, să te vedem. Păi să meacă ăstea, să meacă vacile. Hai, mă, uite-te un pic încoa. Și la mine doar izopren, nu s-a udat sau și altceva? Nu știu, izoprenul e teașcă, în fund. Ai, mă. Ce tontă sunt. S-au dat sacul.